Astăzi, la Vama Buzăului, a avut loc conferința de deschidere a proiectului Smart for Nature, un proiect inițiat de către Asociația Suport Regiunea Centru, având ca parteneri Primăria Comunei Vama Buzăului și școala din Șiuț, județul Bistrița-Năsăud. Un proiect care are ca scop educarea tinerilor atât din Vama Buzăului cât și din comuna Șiuț, județul Bistrița-Năsăud, privind problemele sau diversitatea, mai corect spus, a problemelor de mediu. Este un proiect extrem de frumos, mai ales pentru copiii din Vama Buzăului, știind că Vama Buzăului este stațiune turistică, știind că Vama Buzăului este destinație ecoturistică și nu în ultimul rând prima comunitate certificată ca și comunitate sustenabilă din România. Suntem la Vama Buzăului, la conferința de deschidere a proiectului Smart for Nature, un proiect finanțat de Fondul de Mediu, un proiect educațional care îmbină tehnologia cu educația și respectul pentru mediu. Este primul pas. Timp de 16 luni vom învăța cum să protejăm mediul cu ajutorul tehnologiei.
La Vama Buzăului are loc o primă activitate din cadrul proiectului Smart for Nature, un proiect derulat în parteneriat atât de Primăria Comunei Vama Buzăului, cât și de Școala Șeuț, dar nu în ultimul rând de către Fundația Suport Regiunea Centru, prin care tineri din Vama Buzăului, dar și din Bistrița Năsăud, sunt educați pe ceea ce înseamnă problematica de mediu. În acest weekend au avut loc diferite activități de robotică, de ceea ce înseamnă protejarea mediului înconjurător, astfel încât copiii sosiți în Vama Buzăului din Bistrița Năsăud, dar și copiii din Vama Buzăului să se bucure de aceste cunoștințe și până la urmă de avantajul acestui proiect care este implementat pentru ei. Suntem la Vama Buzăului, în tabăra Smart for Nature, într-un proiect finanțat de Fondul de Mediu, un proiect inițiat de către Asociația Suport Regiunea Centru, în parteneriat cu Primăria Comunei Vama Buzăului și Școala Gimnazială din Șeuț. 30 de copii din Șeuț, de Școala Gimnazială din Șeuț, sunt alături de copiii din Vama Buzăului, împreună cu lectorii lor, lectori care predau informații despre microclimat, despre tehnologia Internet of Thinking și, bineînțeles, partea de robotică. Gazdele noastre ne-au primit extraordinar de frumos, am vizitat rezervația de Zimbri și, bineînțeles, cascada. Nu mai povestim de mâncărurile deosebite cu care am fost serviți aici. Sunt profesorul Ioan Neagoș, reprezint județul Bistrița Năsăud într-un parteneriat a Școlii Gimnaziale din Șeuț cu Primăria Comunei Vama Buzăului, într-un proiect nobil de educație pentru mediu și în cadrul proiectului suntem implicați peste 500 de elevi de la Școala Gimnazială Șeuț și din întreaga comunitate a Vămii Buzăului. Și suntem aici într-o perioadă din 19, 20, 21, 3 zile și 3 nopți de impact și cunoaștere directă. Am plăcerea să mă aflu în cadrul proiectului Smart for Nature, unde pot să învăț copiii sau să-i ajut să învețe cum anume pot să folosească tehnologia în cadrul proiectelor de mediu, astfel încât să poată să-și dezvolte imaginația și să poată să lucreze productiv.
Sunt sigură că elevii noștri și elevii participanți au rămas cu un bagaj de informație foarte bogat pe care îl vor folosi în activitățile viitoare. Proiectul nostru este unul foarte interesant care ar trebui, din punctul meu de vedere, extins la nivel de țară pentru a ajuta copiii să înțeleagă mai multe lucruri despre mediu. Spre exemplu, astăzi ne aflăm la Vama Buzăului, o comună importantă din punct de vedere al beneficiilor mediului, al aerului curat, al apei și al modului în care locuitorii aleg să gestioneze partea de deșeuri. Suntem aici cu mulți copii veniți atât din Vama Buzăului cât și de la Bistrița Năsăud, cu care mi-a plăcut foarte mult să interacționez, care au fost deschiși la subiectul abordat și anume importanța mediului, particularități ale mediului și amenințări asupra mediului și sper că astfel de ocazii să fie cât mai des întâlnite la nivel de țară. Foarte mult că am reușit să fim parteneri în acest proiect Smart for Nature și pentru faptul că am fost gazdele celor 30 de copii proveniți de la Bistrița Năsăud. Copiii au luat parte la lecții de robotică, la lecție de mediu și microclimate. Ei vor putea folosi dispozitivele în protejarea mediului, iar în mai anul viitor ne vom revedea cu ei la Bistrița Năsăud. Mulțumim tuturor! Avem plăcerea ca pe parcursul lunii mai să găzduim elevii de la o școală din județ pentru a demara un proiect interesant de mediu, un proiect în care să reușim să punem umărul la partea foarte importantă din educația copiilor vis-a-vis de mediu. Colibița reprezintă un loc important, un loc în care zicem că e foarte aproape de Dumnezeu, ne-a dat foarte mult. E un loc special la polele Călimanilor, o depresiune superbă din care, odată cu apariția lacului,
S-a dezvoltat în jurul lui și zona de agrement și zona turistică. Sunt Tiberiu Nicolae Chirilaș, primarul Comunei Vama Buzăului, județul Brașov, o comună situată în sud-estul județului Brașov, la poalele munților Ciucaș, o localitate cu aproape 4.000 de locuitori, o localitate de munte, cel mai vechi culoar atestat istoric de trecere între cele două regiuni istorice, între țara românească și Ardeal, atestat chiar înaintea culoarului Rucker-Brand. Vama noastră istorică înainte era la Tabla Buții, ulterior a coborât în Vama Buzăului. Toată marfa între cele două regiuni se transportau în butoaie, în butii, de aici și acea denumire a vămii care se numea Tabla Butiei, pentru că vămuirea însemna să bați o tăblie pe fiecare butoi în parte. O localitate, dragă mie, sunt născut, crescut, școlit până la școala gimnazială în Vama Buzăului și iată de 20 de ani plus primar în această localitate și mi-este extrem de drag să fiu dedicat dezvoltării acestei comunități, unde turismul este încă la început, unde cea mai veche ocupație, și anume aceea a creșterii animalelor, începem să o facem din ce în ce mai bine, astfel încât munca să fie remunerată corect, astfel încât ei să își dorească și să se merite să facă această meserie, chiar o putem numi, pentru că dacă nu avem pe masă un produs derivat din lapte de o calitate așa cum iese ea din mâna producătorului local și fără adaosuri care ne afectează sănătatea, nu știu ce ne vom face în viitor. Direcția de dezvoltare pe care am dat-o Comunei Vama Buzăului, am nișat-o în zona asta în care Vama Buzăului este a 7-a destinație ecoturistică din România. Este comunitate sustenabilă, certificare pe care am primit-o la finalul anului 2023. Chiar excelența sa, ambasadorul Confederației Elvețiene, ne-a înmânat această certificare și iată că am avut curajul să ne punem pe o scară de evaluare alături de orașe extrem de dezvoltate, de localități extrem de dezvoltate din Europa. Asta pentru a ști unde ne aflăm în momentul de față și care sunt țintele noastre pe care ne dorim să le atingem în viitor. Pentru că o dezvoltare nu poți să o faci haotic, trebuie să o faci obligatoriu pe baza unei strategii, să știi în permanență fiecare investiție pe care o realizezi în localitatea ta, de ce o faci și care este ținta pe care urmează să o atingi imediat, termen mediu, termen lung. Mai mult decât atât, Vama Buzăului este și stațiune turistică de interes local deocamdată, pentru că urmează în viitorul apropiat să ne atestăm ca stațiune turistică de interes național. Aici avem investiții atât din partea localnicilor, care au înțeles că din turism faci bani, iar primarul nu dezvoltă turismul pentru că îi place lui, ci pentru că reprezintă o opțiune pentru fiecare vămășean în parte sau va reprezenta la un moment dat o opțiune.
Sunt mici afaceri pe care le dezvoltă de genul acestor puncte gastronomice locale la care am făcut referire mai devreme și unde turistul care vine în localitate reușește să servească o masă sănătoasă din produsele rezultate din gospodăria proprie a localnicului și preparate pe o rețetă tradițională. Și evident că tot ceea ce înseamnă acest turism înseamnă până la urmă ca cel care vine în localitatea Vama Buzăului să lase în urmă așa cum a găsit. E o obligație pe care o avem fiecare dintre noi, să lăsăm pe acest pământ așa cum am găsit, lucrurile așa cum le-am găsit. Am eu o definiție a ceea ce înseamnă această dezvoltare durabilă, această dezvoltare sustenabilă, să lăsăm urmașilor noștri accesul la resurse cel puțin așa cum le-am găsit și noi, da? Să nu le afectăm, să ne dezvoltăm, dar să nu afectăm mediul, în primul rând, da? Să avem grijă. Și aici mă refer de la a nu polua prin deșeurile pe care le aruncăm în mediu, a nu polua apa, a nu polua aerul, a nu tăia în mod excesiv pădurile pentru că, da, a planta. Adică sunt lucruri pe care trebuie să avem mare grijă și să nu le interpretăm așa doar că unii intenționat își doresc aceste lucruri pentru că vor ei să pară altfel. Nu, așa este firesc și așa este normal. Da, invit pe toți cei care ne privesc în momentul de față să ajungă măcar o dată în Vama Buzăului, să viziteze rezervația de Zimbri, Valea Zimbrilor, Vama Buzăului. Este un obiectiv turistic pe care noi l-am creat de la zero. Și iată, am creat un obiectiv turistic, dar el este de fapt un obiectiv de mediu. Pentru că a crește aceste frumoase exemplare și a le pregăti pentru a fi ele redate în libertate, ăsta este scopul oricărei rezervații, pe de altă parte reprezintă și o atracție turistică. Și avem în momentul de față undeva la aproximativ 70.000 de intrări pe an în cadrul rezervației. În localitate putem să mulțim cu 2 sau chiar mai mult, adică un număr de turiști care ne bucură și pe care îi întâmpinăm cu mare plăcere, dar care totodată trebuie să învețe să protejeze valorile pe care noi le avem. Toată tehnologia care vrem, nu vrem, ne cucerește în viitor. Trebuie să o îndreptăm înspre protejarea mediului înconjurător. Iar vreau să vă spun că de cele mai multe ori, pentru noi, autoritatea locală, copiii, prin educația pe care o primesc la școală, sunt ambasadorii noștri în fiecare familie în parte. Și dacă câteodată părinții mai au derapaje de la ceea ce înseamnă partea asta de protejarea mediului înconjurător, ei sunt cei care îi corectează. Și e minunat.
sunt Silvia Daniela Pohri, președinta Asociației Suport Regiunea Centru și managerul de proiect, proiectul Smart for Nature, un proiect finanțat de Fondul de Mediu. Un proiect tare drag nouă, este vorba despre mediu, despre tehnologie. Hai să nu spunem cu țintă, spunem că sunt implicați peste 560 de copii din județul Brașov și respectiv județul Bistrița, mai precis școli gimnaziale din aceste două județe. Grupa de vârstă a copiilor este cuprinsă între 8 și 18 ani. Bineînțeles că în acest proiect avem și voluntari care sunt alături de noi, cadre didactice care, pe lângă faptul că sunt lectori în acest proiect, sunt și coordonatorii din umbră acestui proiect, pentru că avem mulți copii de gestionat, multe informații. Suntem, hai să spunem, cam penultima etapă a acestui proiect. Proiectul este derulat din luna mai anul trecut, 2024, și se va derula până anul acesta, în luna septembrie. Un proiect care a cuprins o tabără de informare la începutul, în luna iulie anul trecut, în 2024, la Vama Buzăului, unde copiii de la Bistrița Năsăud au venit la Vama Buzăului. Am avut workshop-uri despre tehnologie și mediu. Workshop-urile despre tehnologie au fost predate de către trainerii noștri pe robotică și tehnologie. A fost alături de noi un specialist din Cluj care s-a alăturat cu drag acestui proiect, care a povestit despre aplicarea tehnologiei IoT în zona de mediu și, bineînțeles, o doamnă profesor universitar de la Facultatea de Silvicultură a Universității Transilvania, care a povestit cu drag despre mediu. A urmat crearea a 12 lecții despre mediu la care au lucrat profesorii implicați în proiect, lectorii din proiect, sub coordonarea doamnei profesor universitar. 12 lecții de care vor avea parte toți copiii din România, pentru că ulterior finalizării acestui proiect, ele vor fi încărcate pe site-ul acestui proiect Smart for Nature. Iar în acest moment suntem la Polivița, în județul Bistrița, un peisaj absolut minunat. Suntem împreună cu copiii de la Vama Buzăului și cu domnii profesori de la Vama Buzăului. Ne-am întâlnit acum de dimineață cu copiii de la Bistrița Năsăud. În total vom fi peste 60 de copii, profesori, oameni implicați în acest proiect. Mai avem, cred că, 15 minute și începem conferința de deschidere a taberei. Și alături de noi, bineînțeles că avem partenerii noștri de la Academia Europeană a Regiunilor, de la Bruxelles, Nelu Neacșu și lui Delcar. Vom povesti și despre economia circulară și așteptăm cu drag să vedem și o surpriză pentru copii, un câine robot, și vom povesti și vom arăta copiilor cum putem folosi practic roboții real, așa, în zona de mediu, de agricultură. I see all over Europe that education is one of the key elements in a change of mentality, and it is probably the young generation that is going to push the older generation in doing things and restoring things in the right direction, because they are pretty much aware that their future is in danger, let us say, in danger. So all that type of initiatives extremely welcome, because kids feel emotionally involved, and they feel spontaneously involved. Even if they don't grasp all the elements, they know that things have to change if they want to continue.
Mulțumim frumos! Mai puțin.